tuturor, numele meu este Cătălina și în videoclipul de astăzi avem un tutorial pentru ploverul prețios. Este un model pe care l-am creat prima dată în 2019, a fost updatat anul trecut, cred, și nu am updatat și tutorialul, așa că m-am gândit de data aceasta să mai fac unul și să lucrăm și un tutorial. Și ce am adăugat nou sau ce am schimbat față de modelul inițial a fost faptul că am început rândul din linia raglanului, ca să nu avem acea dungă pe mijloc, vizibilă, în care unim, conectăm rândurile sau încheiem rândurile. Și am updatat și față de varianta anterioară, dar o să adaug aceste detalii în model, că am scăzut la mâneci, da? Că au tot fost multe solicitări, multă lume s-a prins care e treaba și deja au făcut aceste scăderi pe mâneci, pentru că din raglan mânecile ies destul de largi și atunci, cel puțin la mărimile mai mari, și nu acest model în carouri nu prea ne lasă să putem să adăugăm un număr exact de ochiuri la subraz, nu prea putem să ne jucăm cu modelul prea mult, sau putem, dar trebuie să modificăm din start. Și așa că avem această variantă cu scăderile pe mâne și sper să vă placă. Mie îmi place foarte mult. Acest plover este și unul din preferatele mele și știu că și vouă vă place foarte, foarte mult. Și sper să fie de folos acest tutorial. Așa că haideți să ne pregătim materialele. Orice fir în categoria 2, sport, sau categoria 3, decay, o croșetă de 4 mm. Dacă doriți marcatori, dacă vă sunt necesari, și nu contează fibra, puteți să folosiți bumbac, acrilic, mixuri, merino, plenică, orice vreți voi. Pentru că merge, a fost încercat de mai multe ori. Aceasta este a treia variantă cu un fir de la Durable Yarn, care se numește mohair, dar nu este chiar mohair, este o combinație de acrilic, dar este așa mai fluffy. Bun, da, haideți să începem să lucrăm la ploverul prețios. Acesta este firul pe care o să-l folosesc, Durable Mohair. O să folosim o croșetă de 4 mm. Dacă vă doriți pentru elastic, puteți să folosiți o croșetă mai mică. Eu voi folosi doar la baza ploverului, la elasticul de la baza ploverului și la cel de la mâneci. O să începem pentru că voi lucra mărimea XS, o să încep cu 108 ochiuri de lanț. Adică o să avem 31 de ochiuri de lanț pentru față și spate și 21 pentru mâneci. Acest model necesită un multiplu de 10 dacă este lucrat în cerc, sau un multiplu de 10 plus 1 dacă este lucrat liniar. Noi o să avem nevoie pentru fiecare secțiune de un multiplu de 10 plus 1 pe fiecare secțiune. Acum, după ce am finalizat ochiurile de lanț, o să unim cu un picioruș alunecat în primul ochi ca să încheiem baza gulerului și să avem un cerc. Și o să începem cu 3 ochiuri de lanț și în fiecare ochi o să lucrăm un picioruș dublu.
După ce am finalizat primul rând în picioruș dublu, unim cu picioruș alunecat în al treilea ochi. Iar acum o să lucrăm 3 ochiuri de lanț și aceste 3 ochiuri de lanț vor canta ca prin picioruș prin spate sau în relief în spate, nici nu știu cum se numesc aceste ochiuri în română. Deci acum lucrăm un picioruș dublu poziționat în față și un picioruș dublu în spate. Adică practic o să introducem croșeta prin jurul ochiului de pe rândul anterior. Odată introducem croșeta din față spre spate și odată din spate spre față. Și o să alternăm cele două puncte până în momentul în care vom finaliza acest rând. La final unim cu picioruș alunecat în al treilea ochi și o să repetăm. Puteți să repetați acest rând până în momentul în care elasticul are lățimea dorită, pe care voi vă doriți. Eu cred că o să lucrez acest ultim rând, o să las doar atât. Dar dacă vă doriți mai multe rânduri, puteți să le lucrați. La fel, elasticul se poate lucra și la final. Dacă vă doriți, deci puteți să începeți direct cu modelul în romburi și apoi la final adăugați elasticul la guler. După ce am finalizat, o să începem cu modelul de croșetat în romburi. O să încep din linia raglanului și atunci o să lucrez 5 ochiuri de lanț și un picioruș dublu în același ochi. Aceasta va fi o înmulțire. Apoi, un ochi de lanț, sărim un ochi și o să lucrăm 9 piciorușe duble. Modelul pe acest rând o să fie 9 piciorușe duble, un ochi de lanț, sărim un ochi. Iar înainte și după linia raglanului o să avem întotdeauna un spațiu de un ochi de lanț. Pe partea din spate, pentru că cu secțiunea din spate am început, o să repetăm de 3 ori această secțiune de 9 plus un spațiu. Sărim acum un ochi și din nou 9 piciorușe duble. O să mai repet eu încă o dată până la linia raglanului. Mai avem încă o secțiune de repetat. Și înainte de înmulțire, un ochi de lanț, sărim un ochi și lucrăm cea de-a doua linie a raglanului, un picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț și încă un picioruș dublu în același ochi. Apoi urmează mâneca și o să repetăm același lucru, doar de 2 ori pe mânecă. Deci un ochi de lanț, sărim un ochi, 9 piciorușe duble, un spațiu. Și repetăm 9 piciorușe duble, un spațiu de 2 ori. O să mai repet încă o dată până la cea de-a treia linie a raglanului
Și acum o să avem iarăși spațiu, iar apoi înmulțirea. Un picioruș dublu, două ochiuri de lanț și încă un picioruș dublu. Iar acum o să repetăm din nou partea din față, care este la fel cu partea din spate, și cea de-a doua mânecă. Deci vom repeta pentru partea din față de 3 ori 9 piciorușe duble și un spațiu. Iar pe cea de-a doua mânecă o să repetăm de 2 ori 9 piciorușe duble și un spațiu. O să continuăm să repetăm. Aici am din nou cea de-a ultima linie al raglanului, deci o să am un spațiu înainte, apoi un picioruș dublu, două ochiuri de lanț și încă un picioruș dublu. Și ne-a mai rămas mâneca, unde o să repetăm de 2 ori 9 piciorușe duble și un spațiu. Când încheiem rândul, înainte de a finaliza, o să avem un spațiu și apoi unim cu picioruș alunecat în al 3-lea ochi. Acum o să mergem cu un picioruș alunecat în mijlocul lanțului de 2 ochiuri, pentru că va trebui să începem rândul de aici. Începem la fel cu 5 ochiuri de lanț și un picioruș dublu în același spațiu. Iar acum modelul pe acest rând o să fie cu 7 piciorușe duble, un spațiu, un picioruș dublu și iarăși un spațiu. Așa cum am spus, de fiecare dată înainte și după liniile raglanului o să avem spațiu și cu asta am început. Apoi o să lucrăm un picioruș dublu în spațiul de un ochi de lanț, apoi lucrăm iarăși un spațiu și apoi 7 piciorușe duble. Cum îmi place mie să număr ochiurile, practic fiecare spațiu de pe rândul anterior devine un picioruș dublu și primul și ultimul picioruș dublu din setul de 9, 7, 5, 3 va deveni un spațiu. Deci asta am făcut acum, primul și ultimul ochi înainte de din setul de 9 piciorușe duble au devenit spații, iar spațiul dintre seturile de 9 ochiuri au devenit ochi. Deci modelul de repetat pe acest rând o să fie 7 piciorușe duble, spațiu, picioruș dublu, 7 spațiu. Deci 7 spațiu, picioruș dublu, spațiu sau 7 spațiu, 1 spațiu. Și o să repetăm până înainte de linia raglanului, se va repeta tot de 3 ori, momentan, pentru că încă nu am crescut cu suficiente ochiuri cât să avem
cât să avem mai multe repetări și mare atenție pentru mărimea L și mărimea XL. Acesta va fi primul rând pe care îl veți lucra, pentru că se încep cu mai multe ochiuri și acesta va fi primul rând al raglanului după banda elastică. Înainte de linia raglanului o să avem din nou spațiu, sărim ochiul din înmulțirea anterioară și mergem în spațiu de 2 ochiuri de lanț și lucrăm o înmulțire. Ochi de lanț, sărim următorul ochi, mergem în spațiu și îl facem picioruș dublu. Apoi ochi de lanț, sărim un ochi și lucrăm 7 piciorușe duble. Da, iarăși am ajuns la înainte de raglan. Apoi ochi de lanț, mergem în spațiu de un ochi de lanț și lucrăm un picioruș dublu. Sărim iarăși primul picioruș dublu din setul de 9 și lucrăm 7 piciorușe duble. După cele 7 piciorușe duble, o să sărim și ultimul picioruș din setul de 9. Finalizăm rândul cu 7 piciorușe duble, un spațiu, iarăși un spațiu și unim cu picioruș alunecat cu al treilea ochi. Mergem iarăși în mijlocul spațiului de 2 ochiuri de lanț pentru a începe rândul și începem cu 5 ochiuri de lanț. Picioruș dublu în același spațiu. După linia raglanului întotdeauna o să avem spațiu, deci sărim și lucrăm un picioruș dublu în următorul spațiu. Și apoi picioruș dublu în următorul picioruș dublu și încă un picioruș dublu în următorul spațiu. Deci din nou spațiile devin piciorușe duble. Iar primul și ultimul ochi din setul de 7 vor deveni spații. Deci acum sărim ultimul ochi, apoi în spațiu picioruș dublu, în picioruș dublu, picioruș dublu și în spațiu încă un picioruș dublu. Deci modelul pe acest rând o să fie 5 piciorușe duble, spațiu, 3 piciorușe duble, spațiu. O să continuăm până la linia raglanului cu acest punct de croșetat. Dacă vi se pare că este prea rapid sau lucrez prea rapid, să știți că aveți posibilitatea din cele 3 punctulețe sau pur și simplu țineți apăsat pe ecranul telefonului și o să puteți să micșorați viteza. Înainte de linia raglanului o să avem întotdeauna un spațiu, apoi mergem în spațiul de 2 ochiuri de lanț și lucrăm înmulțirea raglanului. Picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț și picioruș dublu. Apoi o să avem iarăși spațiu după linia raglanului, apoi 3 piciorușe duble, spațiu. Și repetăm din nou 5 piciorușe duble, spațiu, 3 piciorușe duble, spațiu. Și repetăm iarăși până ajungem la linia raglanului următor și apoi vom proceda la fel.
Încheiem rândul cu un spațiu și apoi unim cu picioruș alunecat cu al treilea ochi. Începem rândul la fel, din mijlocul celor două ochiuri de lanț a liniei raglanului și o să lucrăm 5 ochiuri de lanț, un picioruș dublu, primul ochi va fi un spațiu și apoi vom lucra 5 piciorușe duble. Deci din nou spațiile devin piciorușe, iar din setul de 5 vom lucra spațiu în loc de primul și ultimul picioruș. Deci modelul pe acest rând o să fie 3 piciorușe duble spațiu, 5 piciorușe duble spațiu. Și acesta va fi punctul de croșetare repetat între liniile raglanului și bineînțeles că o să avem înainte și după liniile raglanului 5 piciorușe duble, după spațiile de un ochi de lanț. Vom repeta acest model între liniile raglanului. Am încheiat și vom începe din nou din spațiul de 2 ochiuri de lanț. Începem cu 5 ochiuri de lanț și un picioruș dublu în același ochi. Apoi o să avem spațiu, bineînțeles, și apoi o să lucrăm, începând cu primul spațiu de un ochi de lanț, 7 piciorușe duble. Din nou spațiile devin piciorușe duble, iar primul și ultimul ochi din setul de 3, pentru că deja micșorăm rombul, o să devină spații și o să avem un singur ochi acolo. Deci acum spațiu, picioruș dublu în mijloc și încă un spațiu. Modelul pe care îl vom repeta până la final de rând o să fie spațiu, picioruș, spațiu și 7 piciorușe. Este similar cu rândul al doilea, doar că dacă suntem puțin atenți, vedem că înainte și după linia raglanului avem acum 7 piciorușe duble. Și asta pentru că deja am înmulțit și începem ușor să mai adăugăm câte un romb la lățimea noastră. Dar ca și secțiune de repetat este același punct, același model, foarte similar, doar că diferă ce avem înainte și după linia raglanului. Modelul îmi place să cred că este foarte intuitiv, deci chiar dacă pare complicat, nu este. Dar e ușor dificil și de explicat și de scris acest model, dar de făcut chiar este o plăcere. O să continuăm să repetăm cu același punct între liniile raglanului. Și observăm că deja începem, de exemplu, pe mânecă, sau haideți să vedem chiar pe partea din spate. O să încheiem acest rând și o să începem tot din mijlocul liniei raglanului. Și o să avem de această dată modelul de 9 ochiuri, spațiu după înmulțirea raglanului și apoi o să avem 9 piciorușe duble, un spațiu.
Aici o să avem un spațiu și apoi iarăși 9 piciorușe duble. Și o să repetăm același model între liniile raglanului, 9 piciorușe duble, un spațiu. Practic este rândul de la început, doar că de această dată avem deja mai multe repetări față de ce am avut inițial, pentru că am tot înmulțit cu câte 2 ochiuri pe rând. Da, deci practic acum deja avem 5 romburi în loc de 3, cele cu care numărul cu care am început pe partea din față. Și din acest moment consider că este, sper, foarte clar. Deci acum avem 4 motive în loc de 3 și o să tot repetăm să micșorăm să creștem numărul de ochiuri și numărul de romburi. În total o să lucrez pentru mărimea extra small, o să lucrez 19 rânduri. După ce am finalizat cele 19 rânduri, cam așa ne va arăta raglanul și acum urmează să separăm în mâneci și trunchi și să continuăm să lucrăm trunchiul. Acum că am terminat raglanul, e timpul să lucrăm rândul de separare și vom începe în lanțul de 2 ochiuri care este și linia raglanului. Eu voi începe rândul cu 2 ochiuri de lanț și un picioruș dublu în lanțul de 2 ochiuri și nu vom mai lucra o mulțire de această dată, o să mergem direct să continuăm punctul de croșetat pe care îl avem pe următorul rând. În cazul de față o să avem iarăși un spațiu după acest prim picioruș dublu pe care l-am lucrat, iar apoi începând cu primul spațiu de un ochi de lanț o să avem modelul de croșetat, 7 piciorușe duble, ochi de lanț, picioruș dublu și ochi de lanț. Și o să continuăm cu modelul de croșetat până o să ajungem la următoarea linie a raglanului. Bun, am ajuns la următoarea linie. Modelul de croșetat cere pentru un spațiu, iar apoi vom lucra în spațiul de 2 ochiuri de lanț, un picioruș dublu. Acum trebuie să lucrăm lanțul de la sub braț și numărăm ca și cum am lucrat ochiuri în modelul de croșetat. Deci am avut nevoie de încă un spațiu și am lucrat un ochi de lanț. Apoi 7 ochiuri de lanț, pentru că ne trebuie 7 piciorușe duble. Apoi o să am nevoie de încă un ochi de lanț, care este primul spațiu din următoarea secțiune de repetat. Apoi o să am piciorușul dublu în cele 2 ochiuri de lanț ale liniei raglanului, apoi spațiu și apoi începem să continuăm cu modelul de croșetat. Deci în total la sub braț am adăugat 9 ochiuri de lanț, numărând așa. Am terminat cu spațiu, picioruș dublu, îmi trebuie un spațiu, un ochi de lanț, îmi trebuie 7 piciorușe duble, 7 ochiuri de lanț, îmi trebuie iar un spațiu, încă un ochi de lanț. Și acum o să continuăm cu modelul de croșetat, deci rețineți, am adăugat 9 ochiuri la sub braț,
dar numărul de ochiuri pe care îl adăugăm la sub braț depinde de modelul de croșetat pe rândul respectiv. Și dacă dorim să adăugăm mai multe ochiuri la sub braț, va trebui, pe lângă acest număr de ochiuri care completează modelul de croșetat și dă continuitate, mai putem adăuga încă 10. Acum suntem la următoarea mânecă și o să procedăm la fel. Deci avem picioruș dublu în spațiul de 2 ochiuri de lanț, apoi o să am un ochi de lanț care va fi următorul spațiu, 7 ochiuri de lanț care vor fi cele 7 piciorușe duble și mai îmi trebuie un ochi de lanț ca să completez modelul de repetat sau secțiunea de repetat și o să unesc cu picioruș alunecat cu primul picioruș dublu. Da, deci modelul nostru de croșetat are 10 multiplu de 10 și după ce adăugăm lanțul de la sub braț pentru a-i da continuitate punctului de croșetat, dacă vrem să adăugăm mai multe, putem doar să mai adăugăm încă 10. Acum o să începem m-am dus eu cu un picioruș alunecat un pic mai în față, pentru că piciorușul din linia raglanului se va transforma în spațiu de această dată și am mers cu un picioruș în față și încep practic din primul spațiu de un ochi de lanț. În condițiile în care trebuie să lucrați pe rândul curent, trebuie să lucrați spațiu pe ochiul corespunzător începutului de rând, atunci trebuie să vă mutați fie cu un ochi în față, fie să începeți din spate, ca să puteți să lucrați modelul de croșetat, pentru că nu putem începe cu spațiu. Acum o să avem pe acest rând modelul de repetat 9 piciorușe duble și spațiu și asta o să facem până la finalul rândului. La sub braț, când ajungem, o să sărim acel ochi pe care l-am lucrat în linia raglanului și acela va fi spațiul, iar apoi o să lucrăm ca să putem continua modelul de croșetat 9 piciorușe duble. Practic avem 9 ochiuri la sub braț, deci în fiecare ochi al sub brațului o să lucrăm câte un picioruș dublu. Iar apoi continuăm cu modelul de croșetat până o să ajungem și la celălalt sub braț, la care o să procedăm la fel. Și iată că astfel am creat la sub braț numărul de ochiuri necesare pentru ca modelul nostru de croșetat să aibă continuitate. Acum, din nou, pentru că ochiul corespunzător primului ochi unde sunt acum trebuie să devină spațiu și nu pot începe rândul cu un spațiu, și atunci o să mă duc în ultimul spațiu de un ochi de lanț pe care l-am lucrat și o să încep rândul de acolo. Îmi ia un pic până când
găsesc și reușesc cum să fac acest picioruș dublu în spate, acest picioruș alunecat în spate. Dar cel mai simplu e să vă duceți cu croșeta pe sub spațiul acela de un ochi de lanț și foarte simplu să puteți să lucrați întâi un picioruș scurt. Dacă nu vă iese, să treceți bucla prin bucla de lucru. Iată că am reușit. Și acum, practic, primul picioruș dublu o să-l fac în acel spațiu. Și apoi o să continui cu punctul de croșetat. Și acum acest prim ochi o să-mi fie exact în mijlocul rombului pe care urmează să-l construim acum. Deci nu o să mai am această problemă pentru câteva rânduri mai încolo. Și dacă vă trebuie să schimbați poziția primului ochi, așa cum am făcut acum, recomand odată să mergeți în față, odată să mergeți în spate, ca să puteți alterna și să nu tot mergeți doar spre dreapta sau doar spre stânga. În continuare o să lucrăm mai departe numărul de rânduri care vă sunt necesare pentru lungimea ploverului. Iată, acum am primul ochi, este fix la mijlocul rombului care urmează să-l formăm. Și atunci nu o să mai am problemă pentru următoarele câteva rânduri să încep dintr-o altă poziție rândul. Continuăm cu modelul de croșetat pe acest rând, care va fi 5 piciorușe duble spațiu 3 piciorușe duble. Și o să continuăm să repetăm rândurile până o să ajungem la lungimea dorită. Cam așa arată începutul de plover. Și după ce vom finaliza lungimea dorită, o să adăugăm elasticul de la baza ploverului. Vom folosi același model de elastic pe care l-am făcut și la guler. Și o să începem, pentru că avem și spații în care nu putem să lucrăm puncte în relief, o să începem să lucrăm un prim rând în picioruș dublu. Deci pentru primul rând o să lucrăm un picioruș dublu în fiecare ochi. După ce am terminat primul rând, o să lucrăm punctele în relief și vom alterna din nou punct în față, punct în spate. Și aici vă spuneam și la început că puteți să schimbați dimensiunea croșetei și să lucrați acest elastic o croșetă mai mică. Continuăm să alternăm cele două puncte până la finalul rândului și din nou cele 3 ochiuri de la început de rând îl vom considera picioruș dublu în spate.
O să încheiem rândul cu picioruș alunecat în al treilea ochi. Și continuăm să repetăm acest rând până în momentul în care o să aveți lățimea dorită a elasticului. Și vă spuneam, dacă doriți, puteți să schimbați dimensiunea croșetei. Eu o să o schimb doar pentru ultimul rând. Și voi folosi o croșetă de 3,5 mm în loc de 4. Aceasta este croșeta pe care o voi folosi la rândul final. După ce am ajuns la lățimea dorită a elasticului, unim cu picioruș alunecat în al treilea ochi și încheiem, tăiem firul. Și mai departe o să continuăm cu mânecile. Vom începe acum să lucrăm la mâneci, deja am finalizat una dintre ele și o să reatașăm firul la sub braț. În cazul meu eu am 9 ochiuri la sub braț și o să atașez firul la mijloc, adică în ochiul numărul 5, indiferent de unde, din ce capăt numărăm. Și modelul de croșetat pentru acest rând va fi același ca și rândul de separare. În cazul meu o să am 7 piciorușe duble, spațiu, picioruș dublu, spațiu. Deci la sub braț o să am de lucrat 7 piciorușe duble. Avem 9 piciorușe duble care sunt vizibile la sub braț pentru că sunt vizibile cele de la al doilea rând, după rândul de separare. Și atunci o să sărim primul și ultimul rând, ochi. Deci o să încep cu 4 piciorușe duble, apoi un ochi de lanț că îmi trebuie un spațiu și trebuie să fac trecerea peste rândul de separare, rândul lateral. Deci următorul ochi pe care va trebui să-l fac este în acel spațiu de un ochi de lanț dinaintea setului de 5, iar până acolo mie îmi trebuie să lucrez un picioruș dublu și un spațiu. Și am aceste ochiuri sau rânduri laterale care se văd aici și pentru a evita spații sau găuri la sub braț, eu o să lucrez 3 piciorușe duble împreună care vor ține loc de acel picioruș dublu pe care îl am între spații la modelul de croșetat de pe rândul acesta. Asta mă ajută să nu adaug ochiuri în plus la mânecă care nu îmi sunt necesare și evit să am spații prea mari, pentru că dacă aș fi lucrat doar un picioruș dublu, posibil să fi rămas din spații. Oricum ar fi și orice metodă găsiți, important e ca modelul să aibă continuitate, deci să nu lucrăm mai multe ochiuri astfel încât să nu avem exact numărul de ochiuri necesare pentru modelul în lucru. După ce am făcut această trecere, lucrurile sunt mai simple, o să continuăm să lucrăm punctul de croșetat de pe acest rând și când ajungem la celălalt colț, o să vedem cum procedăm și acolo, să facem frumos trecerea fără ochiuri suplimentare. Da, deci aici eu la sub braț o să am 7 ochiuri, apoi am spațiu, picioruș,
spațiu și apoi modelul continuă. Deci am lucrat cele 3 ochiuri împreună, ele arată așa mai multe, dar altfel cred că s-ar fi văzut spațiile respective puțin mai mari și atunci, ca să evit acest lucru, am lucrat aceste piciorușe împreună. Bineînțeles, poate puteți să găsiți și o altă modalitate sau chiar dacă se creează un spațiu prea mare, o gaură inestetică, o putem fixa cu agul și ața la final. Nu cred că este nimic nereparabil, așa că încercați să nu vă gândiți prea mult la aceste aspecte și doar vă numărați ochiurile, vedeți cam ce ar trebui să lucrați uitându-vă la modelul pe mânecă, pe ochiurile mânecii, și așa ne dăm seama cum putem să facem acea trecere. O să continui să lucrez mâneca până voi ajunge la celălalt colț și să vedem cum facem și la celălalt colț. Bun, haideți să vedem. Am un ochi de lanț și trebuie să sar primul ochi, acela de la sub braț, iar în spațiile acestea trebuie să lucrez eu picioruș dublu, pentru că deja am lucrat un spațiu. În acest moment mergeți unde vi se pare că sunt spații care merită acoperite. Apoi o să lucrez un spațiu și finalizez rândul cu cele 3 piciorușe duble rămase. Deci important la acest rând este, la fel ca și la rândul de separare, să încercăm să-i dăm continuitate modelului fără, ochiuri suplimentare sau fără să avem ochiuri în minus. După ce am lucrat primul rând, putem să ne stabilim numărul scăderilor sau cum vom scădea în situația în care dorim să dăm formă conică mânecii. În primul rând ne stabilim lungimea și dacă măsurăm putem să calculăm lungimea în funcție de rânduri cu ajutorul mostrei de tensiune. În cazul meu o să am nevoie să lucrez 34 de rânduri. Am lucrat primul rând și știu deja că am 70 de ochiuri și am măsurat antebrațul și aș vrea să ajung la un număr de 50 de ochiuri. Asta o să-mi dea un total de 20 de ochiuri pe care va trebui să le scad. Și pentru că o să scădem cu 2 ochiuri pe fiecare rând, unul la început și unul la final, asta o să-mi dea 10 rânduri cu scăderi. Pentru a adăuga aceste rânduri și pentru a le scădea proporțional în totalul de rânduri pe care vreau să le lucrez pentru lungime, o să împărțim numărul total de rânduri la acest număr de rânduri cu scăderi și astfel o să vedem la fiecare al câtelea rând o să avem o scădere. Rezultatul meu este 3,4 și o să aleg să scad la fiecare al 3-lea rând. Dacă scădem la fiecare al 3-lea rând de 10 ori, asta o să ne dea un număr total de 30 de rânduri și o să-mi rămână 4 rânduri la final pe care o să le lucrez fără scăderi. Acum, am stabilit deja că o să scad la fiecare al 3-lea rând. Asta înseamnă că sunt acum la rândul 2. O să îl lucrez în punctul de croșetat corespunzător, dar fără scăderi. Aici am greșit, că nu este model cu 5 și 3.
ar trebui să fie model cu 9. Revenim. Bun, deci o să avem model pe acest al doilea rând, 9 piciorușe duble spațiu. Și vom continua până la finalul rândului să lucrăm în acest model. Am ajuns la final de rând și acum suntem la al treilea rând și o să avem scădere. Primul ochi eu îl las așa și o să scad următoarele două ochiuri, iar apoi ultimele două ochiuri. Deci primele două ochiuri le vom lucra ca două piciorușe duble împreună, iar apoi ne continuăm punctul de croșetat. Aici, la început și la final de rând, ca să pentru că o să scadă numărul de ochiuri și nu vom mai avea un motiv complet sau o secțiune de repetat completă la sub braț pe partea interioară a mânecii. Și atunci, ca să nu ne confuzăm, cel mai bine este să ne uităm atunci când începem rândul, să ne uităm la primul motiv sau la prima secțiune completă pe care o avem. Și acolo ne ghidăm și vedem cum trebuie să lucrăm ochiurile. Iar cele de la început de rând și la final, pe partea pe care vom scădea, le lăsăm așa cum sunt, lucrăm doar piciorușe duble. Da? Ca să nu creăm confuzie. Acum este mai ușor pentru că avem suficiente ochiuri la sub braț, dar când o să tot scadă, atunci o să avem o să ne confuzăm, nu o să știm cum să lucrăm ochiurile. Bun, acum am scăzut și urmează să lucrăm două rânduri fără scăderi, iar apoi o să scădem din nou. Și vă spuneam acum că deja nu o să mă mai uit la numărul de ochiuri, o să mă uit direct de la primul spațiu, unde îmi începe motivul complet. Da? În mod normal ar fi trebuit, de exemplu aici, să sar următorul rând și următorul ochi și putem să-l sărim înainte de primul spațiu, dar la următorul rând o să lucrăm doar piciorușe duble, pentru că deja ochiurile se scad, avem prea puține și, așa cum spuneam, să nu ne creăm confuzii degeaba. Deci, încă o dată, important e să ne uităm la prima secțiune completă și la ultima secțiune completă și apoi lăsăm ochiurile de la sub braț, le lucrăm așa cum sunt. Acum mă uit la prima secțiune completă, care mi începe la primul spațiu de un ochi de lanț, unde eu trebuie să lucrez 5 piciorușe duble. Da? Înainte de acel spațiu, ochiul dinainte ar trebui să-l fac spațiu, dar deja mi se micșorează numărul de ochiuri de la sub braț și atunci nu o să-l lucrez ca și spațiu, o să-l lucrez ca picioruș dublu. Da, deci aici, în loc să sar acest al doilea ochi, practic, eu o să lucrez ca și picioruș dublu și îmi calculez secțiunea de repetat de la primul spațiu, de acolo de unde îmi începe o secțiune completă. Și așa vom gândi mâneca până la capăt și vom continua să repetăm și să scădem la fiecare al treilea rând.
Asta este în cazul meu, dar vă puteți calcula în funcție de lungimea dorită, în funcție de cât de multe ochiuri doriți să scădeți. Vă puteți calcula cum să așezați proporțional aceste scăderi, cum să le includeți pe toată lungimea mânecii. Eu în total voi lucra 30 de rânduri ca și model de scădere și pentru a completa lungimea voi mai lucra încă 4 rânduri fără scăderi. Da, deci chiar dacă aici la sub braț am o secțiune destul de mare, doar în piciorușe duble, nu încerc să nu mă focusez pe aceasta, nu se va vedea urât la final, vă asigur, ci mă voi focusa pe ce am de făcut, pe scăderi și pe modelul de croșetat care începe într-o secțiune completă. Aici, dacă vă doriți, am cele 3 piciorușe și, practic, ochiul dinaintea spațiului ar trebui să devină spațiu. Și având în vedere că avem multe ochiuri la sub braț, puteți să-l faceți spațiu. Eu o să lucrez ca să nu îmi creez confuzii, așa cum am zis. Toată porțiunea asta de la sub braț eu o să o lucrez solidă, deci doar în piciorușe duble, și o să încep să lucrez spații doar în momentul în care îmi începe punctul de secțiune completă din modelul de croșetat. La final o să scădem din nou. Acesta este rândul 6, deci este rând cu scădere în cazul meu. Iar apoi o să continui cu 2 rânduri fără scăderi. Din nou mă uit doar la secțiunea completă care îmi începe în acest spațiu de ochi de lanț. Restul ochiurilor le voi lucra ca și piciorușe duble. O să continui să lucrez până să ajung la rândul 30 și voi finaliza cu scăderile ca să vedeți cum va arăta mâneca după ce vom finaliza cu toate scăderile. Bun, am terminat de scăzut, am acum 50 de ochiuri. Pe partea interioară a mânecii am complet setul de număr de ochiuri, secțiuni de repetat, am 5 în total, iar acum o să continui să lucrez modelul de croșetat pentru încă 4 rânduri pentru a finaliza lungimea mânecii. Ultimul rând înainte de elastic o să mai facem ceva scăderi, așa că dacă vi se pare un pic mai largă, puteți să vă asigurați că o să mai scădem încă 10 ochiuri pe ultimul rând. Bun, am ajuns la final, acum vă spuneam că o să mai scădem încă 10 ochiuri, am în total 50, asta înseamnă că fiecare o să împart în secțiuni de câte 5. Și voi lucra 3 piciorușe duble, o scădere, 3 piciorușe duble, o scădere, până voi ajunge la finalul rândului. Dacă baza mânecii, atunci când am măsurat, o măsurăm la antebraț, aici puteți să măsurați circumferința
încheieturii mâinii și în funcție de cum doriți să vi se așeze mâneca în jurul încheieturii la manșetă, puteți să vă stabiliți câte ochiuri să scădeți pe acest ultim rând. După ce o să finalizăm acest rând, o să lucrăm elasticul și eu voi schimba în croșeta de 3,5 mm încă de la început și vom lucra același elastic ca și la baza mânecii, ca și la baza ploverului și la guler, cu picioruși în relief, în față și în spate, alternate. La fel cum vă spuneam și până acum, la fiecare elastic puteți să lucrați câte rânduri vă doriți în funcție de lățimea dorită. Cât de lată doriți să fie manșeta. Încheiem la fel cu picioruș alunecat în al treilea ochi. Cele 3 ochiuri de lanț de început o să le considerăm picioruși în relief în spate. Chiar nu știu cum să le spun acestor ochiuri. Am spus mereu cu poziția în față, cu poziția în spate. Dar cred că înțelegeți. Și bineînțeles că vom repeta același tipar și pentru cea de-a doua mânecă. Și după ce suntem gata cu mânecile, practic ploverul este gata. Sper că v-a plăcut acest tutorial, sper că o să încercați să faceți acest plover pentru că este cu adevărat prețios și bineînțeles ne mai rămâne să ascundem capetele de fire și să-l aranjăm frumos. Dar sper că v-a plăcut, eu o să vă aștept cu mare drag și cu alte tutoriale, așa că pe curând și pe data viitoare!